regăsit la un nou episod. Astăzi jucăm Pepi Pen. Că Șerban nu zice, bă, m-a nebunit. Snappy. Nu, frate, Pepi Pen. Da. Puteți descărca de pe magazin Play. Și da, sunt de aici cu Andrei. Zi salut! Un prieten de meu și să începem. Oh, le-am seara. All for bigger scale. Hop. Da, eu nu trăit în valul spate, dar eu nu trebuie să le spate. Căpăul, ce dă cu căpăul? Și eu să vă fac la joc, dar că eu vreau să nu-mi duc la... Sinde, over. Ai, nu cred că vei foarte. Și era cheful în față. Haide, gata. Nu sunt foarte bine în jocul ăsta. Mi-am așa de fotoclotor. Da. Da. Uite telefon. Uite telefon. Da, nu, doamne, sunt pe minute. Doamne, pe minute, pe telefon. Da. 29. Da. Dacă nu vrei să mă alături. Cum? Dacă nu să mă alături. Eu nu mai vorbesc. Nu știu de când o afla ca Minecraft la mine. Ba da. What? Nu pot să de unul. Nu pot să mă duc. Uite, pun pauza și continuăm. Am postat numai Minecraft. Doar să postez și ăsta. Eu nu știu ce spune să faci mai mult. Bine facem. Da, ok. Jocul ăsta doar l-am prezentat. Cam ce a fost episod, doar dacă v-a plăcut, apăsați un like, dați subscribe la mine. Ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare. Pa!